Okay, yes, it works. Je ne sais pas si il vous est arrivé de chercher pendant très longtemps des clés. Nu știu dacă vi s-a întâmplat să vă căutați cheile așa foarte mult timp Ou de chercher vos lunettes sau să vă căutați ochelarii et de les chercher pendant des heures. și să-i căutați ore în șir. Et on se dit, mais où est-ce que j'ai pu les mettre? Și ne întrebăm, dar unde îi puteam pune? Et à un moment donné, on les retrouve. Și la un moment dat îi găsim. Imaginez maintenant Imaginați-vă que Dieu cherche quelque chose. că Dumnezeu caută ceva. Mais ce que Dieu cherche, Însă ceea ce caută Dumnezeu, cela ne fait pas quelques heures qu'il les cherche. Dumnezeu nu caută timp de câteva ore. Ce que Dieu cherche, cela fait exactement 6000 ans. Uh, Ce que Dieu cherche, cela fait 6000 ans qu'il les cherche. Sunt mii de ani de când El caută un lucru. Et c'est ce que nous allons voir dans cette présentation. Și acesta este lucru pe care îl vom vedea în această prezentare. Dieu cherche-t-il quelque chose? Dumnezeu caută ceva. Et nous allons voir demain encore plus en détail ce qu'il recherche. Iar mâine vom vedea mai detaliat ceea ce El caută. Nous lisons dans la parole de Dieu que Dieu, eh bien, communique par ses prophètes. În cuvântul lui Dumnezeu aflăm că Dumnezeu comunică profeților lui. Dieu ne fait rien sans déclarer à ses serviteurs les prophètes. Dumnezeu nu face nimic fără a informa pe slujitorii săi profeții. Et en tant qu'adventistes, Iar în calitate de adventiști, nous étudions énormément Daniel et l'Apocalypse. studiem foarte mult cărțile Daniel și Apocalipsa. Mais est-ce que nous avons compris quel est le but de ce livre? Însă am înțeles care este scopul acestor cărți. En Apocalypse chapitre 1 verset 1, În Apocalipsa 1, versetul 1, nous lisons révélation de Jésus-Christ. citim descoperirea lui Isus Hristos. Qu'est-ce que veut dire révélation de Jésus-Christ? Ce vrea să spună această descoperire a lui Isus Hristos? Et souvent nous disons Apocalypse, c'est la révélation. Și adesea spunem că Apocalipsa este descoperirea. Ok, mais qu'est-ce que veut dire révélation? Bine, dar ce vrea să spună această revelație sau descoperire? Dans ce dictionnaire du Nouveau Testament, on nous dit que la révélation, Acest dicționar al Noului Testament ne spune că Apocalipsa eh bien, cela signifie découvrir la tête. înseamnă a-ți descoperi capul. Pourquoi découvrir la tête? De ce a descoperi capul? Et il faut aller dans l'Ancien Testament Și trebuie să mergem în Vechiul Testament pour comprendre ce que veut dire découvrir la tête. pentru a înțelege ce înseamnă a descoperi capul. Et cela fait référence, entre autres, à plusieurs événements. Iar acest lucru face referire, printre altele, la mai multe evenimente. Et ce matin, je vais en prendre un. Iar în această dimineață voi alege unul. Genèse chapitre 29. Geneza, capitolul 29. Et dans ce récit, Iar în această relatare, eh bien, nous voyons que Jacob veut épouser sa femme. vedem că Iacov vrea să se căsătorească. Il va travailler pour cela. Și va lucra pentru a face acest lucru. Le mariage a lieu. Căsătoria are loc. Et ce n'est pas la femme qu'il espérait. Și nu este femeia cu care dorea să se căsătorească. Pourquoi? De ce? Parce que dans le mariage juif, Pentru că în cultura vremii, eh bien, le mariage durait 7 jours. căsătoria sau ceremonia dura 7 zile. Pendant 6 jours, on faisait la fête. Timp de 6 zile sărbătoreau. Et le 7e jour, le mariage était célébré. Iar în a 7-a zi avea loc căsătoria propriu-zisă. Et lorsque le mariage est enfin célébré, Iar după ce căsătoria avea loc, lorsque l'homme et la femme sont unis, după unirea bărbatului și a femeii, la femme lève le voile. femeia își ridică voalul. Waouh! Wow! Et c'est pour ça que Jacob ne s'est pas aperçu que ce n'était pas celle qu'il aimait. De aceea Iacov nu și-a dat seama că femeia aceea nu este cea pe care o iubea. Alors maintenant, si nous revenons à Apocalypse, Dacă revenim la Apocalipsa, nous voyons que le but de l'Apocalypse, vedem că scopul cărții c'est précisément de lever le voile. este chiar acela de a ridica vălul. Lever les voiles sur des noces que le Père attend. Ridicarea vălului este ceea ce Tatăl așteaptă. Et c'est ce que nous avons en Apocalypse 22:17. Și este ceea ce citim în Apocalipsa 22:17, Où on nous dit que enfin les noces ont été célébrées. unde ni se spune că în sfârșit ceremonia a avut loc. Et en Apocalypse 19:6-8, Iar în Apocalipsa 19:6 on la nous 8 décrit ces noces. este descrisă această Et au nuntă. verset 7, În versetul les 7, noces de l'agneau sont venues.
Les noces de l'agneau sont venues. să ne... Verset 7, la fin. A venit nunta mielului. Et son épouse s'est préparée. Soția lui s-a pregătit. Mais nous voyons que cette préparation de l'épouse Însă vedem că această pregătire a soției permet quoi? ce permite? La fin du verset 6. La finalul versetului 6. Cette préparation de l'épouse permet à Jésus de rentrer dans son règne. Această pregătire a soției îi permite lui Isus să reintre în împărăția sa, să revină în împărăția sa. Pas de préparation de l'épouse, Dacă nu are loc pregătirea soției, Jésus ne peut pas revenir. Isus nu poate reveni. Et nous voyons la description de cette épouse. Și vedem descrierea acestei soții. Et ainsi donc, le but de l'Apocalypse, Astfel, scopul Apocalipsei eh bien, va de nous appeler aux noces de l'agneau. este să ne cheme la nunta mielului. Apocalypse 19, verset 9. Apocalipsa 19:9. Heureux ceux qui sont appelés au festin des noces. Ferice de cei chemați la ospățul nunții mielului. Alors ce matin, j'aimerais vous poser la question. În această dimineață vreau să vă adresez o Est-ce que vous avez întrebare. reçu le carton d'invitation aux noces? Ați primit invitații la nuntă? Est-ce que vous avez reçu Save the Date Ați primit mesaje din acestea cu Save the pour Date participer à ces noces? pentru a participa la nunți? Parce que c'est ce mariage que Dieu veut célébrer. Pentru că aceasta este căsătoria, este nunta pe care Dumnezeu vrea să o sărbătorească. Mais malheureusement, Însă, din păcate, il y a deux mariages. există două căsătorii. Deux mariages, deux époux et deux épouses. Două căsătorii, două soții și doi soți. À quel mariage allons-nous assister? La ce căsătorie vom asista? Quel mariage et quelle épouse allons-nous choisir? Ou quel La époux? ce căsătorie vom asista și ce soție sau ce soț vom alege? Et donc, nous lisons dans Apocalypse, Și citim în Apocalipsa eh bien, qu'il y eut une guerre dans le ciel. că în cer a avut loc un război. Et nous lisons que Satan va faire eh bien, la guerre contre cette femme. Și citim că Satana va porni război împotriva acestei femei. Et nous lisons que Dieu va protéger cette femme en l'emmenant au désert. Și citim că Dumnezeu va proteja această femeie ducând-o în pustie. Et donc, le but, Deci scopul, eh bien, nous lisons au verset 17, și citim în capitolul 17, et nous lisons que Satan va faire la guerre au reste de sa postérité. citim că Satana se va duce să facă război cu rămășița seminței ei. Et nous avons le descriptif. Și această rămășiță este descrisă. Ce reste, eh bien, garde les commandements de Dieu Cei care păzesc poruncile lui et a Dumnezeu le témoignage de Jésus. și țin mărturia lui Isus Hristos. Ce n'est pas l'un sans l'autre. Nu este una sau Ce n'est cealaltă. pas l'un ou l'autre. Nu este una sau cealaltă, C'est les deux ou rien. ci sunt amândouă sau niciuna. Et pourquoi c'est important, c'est ce que nous allons voir. Și vom vedea de ce acest lucru este important. Et nous voyons dans Apocalypse 17 qu'il y a une autre épouse qui est appelée la grande prostituée. Și vedem în Apocalipsa 17 că există o altă soție care este numită Curva cea Mare. Et nous avons la description de cette femme. Și avem descrierea acestei femei. Nous avons sa description, nous savons comment elle est vêtue. Știm cum este îmbrăcată Et donc l'enjeu, și astfel eh bien, c'est à quelle épouse voulons-nous appartenir? Este în joc decizia cu privire la persoana căreia vom aparține. La Bible termine par un mariage, Biblia se încheie cu o căsătorie, mais la Bible commence aussi par un mariage. însă Biblia începe de asemenea cu o căsătorie. Et tout au long de la Bible, Și de-a lungul il Bibliei est question de mariage. se pune problema sau se discută problema căsătoriei. Ce premier mariage que Dieu va célébrer, Prima căsătorie pe care o realizează Dumnezeu, Dieu nous dit que cette femme qu'il va donner à Adam, atunci când are loc, Dumnezeu ne spune că femeia îi va da lui Adam, ce n'est pas n'importe quelle femme. femeia a fost dată lui Adam și nu a fost vorba de o femeie oarecare. Nous lisons dans Genèse 2:18 Citim în Geneza 2:18 que Dieu lui dit, je ferai une aide semblable à lui. că Dumnezeu i-a spus, am să-i fac un ajutor potrivit pentru el.
Dieu recherche une épouse pour son fils, Dumnezeu caută o soție pentru fiul său, une aide semblable à lui. un ajutor potrivit pentru el sau Wow. asemănător cu el. Est-ce qu'on se suit? Urmăm firul? Oui. Da? Et nous lisons donc à travers donc ce mariage que Dieu veut célébrer, Și citim că prin intermediul acestei căsătorii pe care Dumnezeu vrea să o încheie eh bien, à travers cette parabole des 10 vierges, și prin intermediul parabolei celor 10 fecioare, elles se préparent pour quoi faire? ele pentru ce se pregătesc? Pour célébrer un mariage. Pentru o căsătorie. Et nous voyons que toutes sont convaincues que le mariage a lieu. Și vedem că toate sunt convinse că această căsătorie va avea loc. Toutes attendent l'époux. Toate îl așteaptă pe soț. Mais malheureusement, la moitié ne sont pas prêtes. Însă, din păcate, jumătate dintre ele nu sunt pregătite. Donc Dieu cherche quelque chose. Deci Dumnezeu caută ceva. Il cherche quelque chose depuis 6000 ans. Caută ceva de 6.000 de ani. Mais nous voyons également que Satan cherche quelque chose aussi, Însă vedem că și Satana caută ceva. avant la fin des 6000 ans. Înainte de încheierea celor 6.000 de ani. Satan cherche à empêcher Satana caută să împiedice que cette épouse se prépare. pregătirea acestei mirese. Mais heureusement, nous Însă- avons la fin dès le commencement. Însă, din fericire, cunoaștem sfârșitul de la început. Nous savons, avant que ces événements n'arrivent, que eh bien, Dieu va triompher. Știm că Dumnezeu va triumfa înainte ca aceste evenimente să aibă loc. Et nous voyons à travers cette guerre, Și vedem prin intermediul acestei lupte, acestui război, comme nous le lisons dans Jean 10:10, așa cum citim în Ioan 10:10, que ce voleur că acest hoț il ne sait faire que 3 choses. nu știe să facă decât 3 lucruri. Voler, dérober, détruire. Să fure, să junghe și să prăpădească. Mais ces 3 choses, il sait vraiment bien les faire. Însă este expert la aceste lucruri. Il sait parfaitement voler, Știe să fure, știe se- perfect să fure, parfaitement dérober, voler nos vies știe să ne fure viețile et les détruire à un point tel și să distrugă que nous pensons qu'il n'y a plus aucune solution. într-o asemenea măsură încât avem impresia că nu mai există nicio soluție. Dans Tragédie des siècles, nous lisons, În tragedia veacurilor citim, si les démons avaient la possibilité, dacă demonii ar avea posibilitatea, ils pourraient détraquer notre esprit, déformer notre corps. ei ne pot lua mintea, pot produce dezordine și suferință în trupurile noastre. Donc nous sommes en guerre. Deci suntem în război Et heureusement, la protection de Dieu est là. și, din fericire, avem parte de protecția lui Dumnezeu. Donc nous voyons que eh bien, Satan veut entrer par effraction dans notre vie, dans ta vie. Vedem că Satana vrea să intre prin efracție în viața ta, S'il ne peut pas passer par la porte, ne t'inquiète pas, il va passer par la fenêtre. iar dacă nu poate intra pe ușă, nu te îngrijora, va intra pe geam. S'il ne passera pas par la fenêtre, il va passer par le toit. Dacă nu va putea intra pe geam, va intra prin acoperiș. À chaque brèche que tu lui laisses, Ori de câte ori îi lași o il va portiță, rentrer dans ta vie. va intra în viața Il va ta pourrir ta vie. și va face să-ți putrezească À această moins que tu ne viață. te mettes sous la protection de Dieu. Dacă nu te afli, dacă nu te duci intenționat Et sub du sang protecția de lui Jésus-Christ. Dumnezeu și a lui Isus Hristos. Il veut que... Donc... alors. Le problème, c'est qu'il peut arriver que nous laissons les clés de notre maison à l'ennemi. Problema cu care ne putem confrunta constă în faptul că îi lăsăm cheile casei noastre dușmanului. Et donc Satan veut nous voler Iar Satana vrea să ne fure, notre joie, notre paix, să ne fure bucuria, pacea, notre identité, identitatea, notre histoire, trecutul, notre intimité. intimitatea. Il veut nous voler même nos cellules, Vrea să ne fure chiar și celulele nos corpului, neurones, neuronii nos nutriments. și nutrienții. Tout ça, il veut les voler. El vrea să fure toate aceste lucruri. Alors, la question qu'on peut se poser, Ne putem întreba c'est comment Satan peut s'introduire dans nos vies, cum poate intra Satana în viețile noastre, quelles failles est-ce qu'il peut utiliser, care sunt portițele pe care le poate folosi et la question importante, și întrebarea importantă este, est-ce que nous avons verrouillé toutes les portes? am încuiat toate ușile? Pendant la Seconde Guerre mondiale, În timpul celui de-al doilea război mondial, les Français qui s'attendaient à une attaque de l'Allemagne
Francezii care se așteptau la un atac din partea germanilor pensaient avoir verrouillé toutes les portes. credeau că au închis, că au încuiat toate porțile Et donc, ils avaient mis en place la ligne Maginot. și au construit linia Maginot. Et se disaient, bah, les Allemands vont venir de là. Își spuneau, germanii vor veni din această direcție, Et pas de chance. dar nu a fost așa. Les Allemands sont venus de la Belgique. Germanii au intrat prin Belgia. Se pourrait-il que nous ayons érigé des lignes Maginot dans nos vies Probabil, e posibil ca și noi să ne fi creat, să fi construit linii Maginot Nous în pensons viețile que Satan noastre. va venir d'un endroit Credem că Satana va veni dintr-un anumit loc, dintr-o anumită direcție, et que finalement, comme un cheval de Troie, il détourne cela iar în cele din urmă el ocolește aceste ziduri de apărare construite de et nous noi prenne par surprise. și ne ia prin surprindere. Pour sauver l'humanité, Pentru Save Humanity, si nous sommes dans l'hôpital, on va avoir un problème. dacă suntem în spital, ne vom confrunta cu o problemă. On ne peut pas accomplir pleinement la mission Nu ne putem îndeplini pe deplin misiunea si nous sommes toujours en convalescence, si nous sommes toujours à l'hôpital. dacă suntem în permanență în convalescență, dacă suntem în permanență în spital. Nu putem salva lumea. Est-ce que l'évangile est réellement une puissance qui libère? Este Evanghelia într-adevăr o putere care eliberează? Et Ellen White a écrit, Și Ellen White a scris, Satan sait fort bien ce qu'il y a dans le cœur de l'être humain. Satana cunoaște foarte bine materialul cu care are de-a face în inima omului, Pour l'avoir étudié durant des milliers d'années, deoarece le-a studiat timp de mii de ani, avec un acharnement diabolique, cu o intensitate diabolică. il connaît les points vulnérables de chaque individu. El cunoaște punctele cele mai ușor de cucerit ale fiecarei persoane. Et on pense généralement que la voie la plus simple pour manipuler ou contrôler quelqu'un, Și în general credem că cea mai simplă cale de a manipula sau de a controla pe cineva se fait par le cerveau. este creierul. Nous avons 2 cerveaux, Avem 3 cerveaux. 3 chiar. Oh, 1 cerveau, 2 cerveaux, 3 cerveaux. Unul este un creier, al doilea creier, al treilea creier. Et le cœur. Dans le cœur, il y a des neurones. Inima Donc, este al treilea certains creier. ont émis În creier l'hypothèse există neuroni qu'il y avait une sorte de cerveau. și unii spun că este un fel de creier. Donc par quel cerveau va-t-il attaquer? Deci, prin ce creier va ataca Satana? Et les plans de l'ennemi, Și planul dușmanului eh bien, nous ont été, entre autres, dévoilés. ne-a fost descoperit. Et je vous invite à lire un livre très intéressant qui s'appelle Témoignages pour les pasteurs. Și vă invit să citiți o carte foarte interesantă, se numește Mărturii pentru pastori și slujitorii Evangheliei. Vous avez la chance en Roumanie parce que vous avez quasiment tous les livres de l'Esprit de prophétie qui ont été traduits. Și în România sunteți norocoși pentru că aproape toate cărțile Spiritului profetic sunt traduse. Et dans ce livre, Iar în această carte, Ellen White décrit un dialogue entre Satan et ses démons. Ellen White descrie un dialog care are loc între Satana și demonii lui. Et elle explique comment Satan va s'y prendre. Și ea explică cum va acționa el. Et elle déclare, Ea declară, tandis que le peuple de Dieu approche des dangers des derniers jours, Satan tient conseil avec ses anges au sujet du plan le plus efficace pour détruire sa foi. pe măsură ce poporul lui Dumnezeu se apropie de pericolele ultimelor zile, Satana se consultă serios cu îngerii lui pentru a găsi planurile cele mai reușite spre a-i înfrânge credința. Et pour faire court, je vais juste citer une phrase. Și voi cita o singură frază, o singură Elle déclare que propoziție. le but de Satan, Ea spune că scopul lui Satana c'est d'empêcher les âmes d'écouter la vérité et d'être impressionnés par elle. este să împiedice pe oameni să asculte adevărul și să fie impresionați de el. Et donc le but de Satan, Deci scopul lui Satana eh bien, c'est que nous restions derrière les barreaux de notre prison, este ca noi să rămânem în spatele gratiilor închisorii noastre, derrière les celulei murs noastre. que lui-même a érigés. Din spatele gratiilor pe care el însuși le-a ridicat Et faire que la lumière și să facă astfel încât lumina avec laquelle Dieu veut nous éclairer cu care Dumnezeu vrea să ne lumineze s'éteigne. să se stingă. La lumière de l'esprit, Lumina minții, Satan veut qu'elle s'éteigne en nous. Satan veut qu'elle s'éteigne Satana en nous. dorește să o stingă. Et l'objectif, Iar obiectivul eh bien,
c'est de sortir d'une sorte de labyrinthe este să ieșim dintr-un fel de labirint dans lequel nous pourrions être, în care ne-am putea afla, pensant qu'il n'y a plus aucune sortie, gândindu-ne că nu mai există nicio cale de ieșire, pensant que nous sommes prisonniers. crezând că suntem prizonieri. Et finalement, nous restons au milieu du labyrinthe. Iar în cele din urmă rămânem în mijlocul acestui labirint. Et c'est pour ça que ce séminaire Și acesta este motivul pentru care acest seminar s'appelle Cerveau brisé et cœur brisé. se numește Creier distrus și suflet distrus. Parce que, eh bien, je me rends compte que finalement, on a tous eu dans notre passé Pentru că îmi dau seama că fiecare dintre noi am avut în trecutul nostru des choses qui nous handicapent. lucruri care acum ne fac să avem dizabilități. Je ne vais pas vous raconter ma vie maintenant, Nu vă voi povesti viața mea acum, mais juste pour vous dire, je suis né dans une famille adventiste însă vă voi spune doar că sunt născut într-o familie de adventiști, et à l'adolescence, j'ai quitté l'église iar în adolescență am părăsit biserica. pendant des années. Timp de zeci de ani J'avais des envies de suicide aveam gânduri suicidare et je me suis réfugié eh bien, dans le sexe, și m-am refugiat în sex, la musique hard rock în muzica hard rock et toutes sortes de choses qui m'ont vraiment éloigné de Dieu. și în tot felul de lucruri care m-au îndepărtat într-adevăr de Dumnezeu. Et à un moment donné, je me suis dit, mais il n'y a plus aucune possibilité de revenir. Iar la un moment dat am zis, nu mai există cale de întoarcere. Jusqu'à ce que je me rende compte que Dieu était beaucoup plus puissant Până când mi-am dat seama că Dumnezeu este mult mai que puternic Satan. decât Satana. Et donc Dieu est capable de reconstruire. Astfel, Dumnezeu este în stare să reconstruiască. Parce que quand vous écoutez pendant des années de la musique hard rock, Atunci când asculți zeci de ani muzică hard rock, je peux vous dire que votre cerveau en prend un coup. pot să vă spun că este grav afectat creierul vostru. Mais Dieu est plus puissant. Însă Dumnezeu este mai puternic. Et Dieu reconstruit ce qu'il y a de plus brisé. Iar Dumnezeu poate să reconstruiască chiar ceea ce este cel mai distrus. Comment, eh bien, Dieu peut renouveler notre esprit Cum ne poate reînnoi Dumnezeu et transformer Mintea. notre cœur. și să ne transforme sufletul? J'aime cette citation Îmi place acest citat, qui provient du manuel de terrain de l'armée américaine. care provine din manualul de teren al Armatei Statelor Unite. Le but militaire ultime de la guerre est de détruire la capacité et la volonté de combattre l'ennemi. Scopul militar suprem al războiului este distrugerea capacității și a voinței inamicului de a lupta. Intéressant. Interesant. C'est ce que veut faire Satan. Este exact ceea ce vrea să facă Satana. Faire que nous pensons qu'il n'y a plus aucun intérêt à se battre. Vrea să ne facă să credem că nu mai avem niciun interes pentru a lupta. Faire que, eh bien, nous pensons que nous essayons de nous battre, Dorește să ne facă să credem că dorim să ne luptăm, mais nous n'arrivons pas à avoir la victoire. însă nu putem obține victoria. Comme le dit Ellen White, Cum spune Ellen White, il pêche, il prie, cine păcătuiește, il se pêche, il roagă, prie. păcătuiește, se roagă, Il pêche, il păcătuiește, prie. se roagă. Comment voulez-vous motiver une armée avec ce fonctionnement-là? Cum puteți să motivați o armată care urmează acest scenariu? Si chaque bataille, Dacă fiecare bătălie eh bien, se finalise par un échec, se finalizează sau are ca rezultat un eșec, comment allez-vous mobiliser une armée pour aller à la guerre? cum veți mobiliza o armată pentru a merge la război? Et donc, le but de Satan, Astfel, scopul lui Satana c'est de changer notre comportement. este acela de a ne schimba comportamentul Et il va utiliser ce que l'on appelle des chevaux de Troie. și va folosi ceea ce numim calul troian. Mais il va également utiliser une technique qui, depuis la Rome antique, marche très très bien. Însă va folosi și o tehnică care funcționează încă din vremea Imperiului Roman. Du pain et des jeux. Pâine și circ. Il n'y a pas mieux. Nu există o modalitate mai bună. Les gens ont l'impression de survivre. Oamenii au impresia că supraviețuiesc, Ils jouent, se joacă, ils pensent à autre chose se gândesc la alte lucruri et la vie s'écoule tranquillement. și viața se scurge încet. Et nous avons aussi nos pains et nos jeux. Și noi avem pâinea și circul nostru. Et nous passons des heures et des heures. Și petrecem timp îndelungat. Tellement d'heures que notre temps de cerveau disponible, eh bien, est de plus en plus réduit. Petrecem timp îndelungat cu această pâine și circ,
până când creierul nostru este epuizat. Aux États-Unis, În Statele Unite, voyez, donc regarder la télévision, eh bien, absorbe énormément de temps. observați că privitul la televizor ocupă foarte mult timp. Et on passe des années et des années, si on cumule le temps passé, c'est des années et des années passées à faire ce genre de choses. Și dacă am cumulat tot acest timp, ne dăm seama că petrecem ani întregi făcând acest joc. Dans une vie, on passe environ 3 ans et demi à manger et boire, Într-o viață petrecem 3 ani și jumătate mâncând și bând, mais on passe 2 fois plus de temps minimum devant la télévision însă petrecem de cel puțin de 2 ori atâta timp în fața televizorului ou les réseaux sociaux ou peu sau importe. pe rețelele sociale sau Ainsi donc, astfel. le temps que va passer les Américains, Timpul petrecut de americani, nous estimons cela par année 74 milliards de minutes sur les réseaux sociaux. estimăm că ajunge timpul petrecut pe rețelele de socializare, estimăm că ajunge la 74 de miliarde de minute, Ce qui correspond, ceea ce corespunde si on cumule, à 230 000 heures. 230 000 années, pardon. ceea 230 000 années. ceea ce ar însemna 230.000 de ani. Donc le but de Satan, c'est d'occuper notre esprit. Deci scopul lui Satana este să ne țină mintea ocupată. Mais dans la Bible, Însă în Biblie eh bien, nous lisons. citim C'est pas le bon fichier. Just one thing. Ok, on peut juste faire a short break. Ok. So in the Bible, we can read dans la Bible, nous pouvons lire dans Ésaïe 42, verset 6. în Biblie citim în Isaia 42, Ok. versetul 6, Moi, l'Éternel, je t'ai appelé eu, Domnul, te-am chemat pour ouvrir les yeux des aveugles, să deschizi ochii orbilor, pour faire sortir de prison le captif să scoți din temniță pe cei et du legați cachot ceux qui habitent dans les ténèbres. și din prinsoare pe cei ce locuiesc în întuneric. C'est cette mission que Jésus est venu accomplir. Aceasta este misiunea pe care a venit Isus să o îndeplinească. Mais c'est également cette mission que Dieu veut que nous accomplissions en son nom. Însă aceasta este și misiunea pe care Dumnezeu dorește ca noi să o îndeplinim în numele Său. Ainsi donc, Satan a quelque part libéré une sorte de virus Astfel, Satana a eliberat pe undeva un fel de virus. non seulement dans notre monde pour nous paralyser, Nu doar în lumea noastră pentru a ne paraliza, non seulement dans notre monde pour nous empêcher de bouger, nu l-a eliberat doar în lumea noastră pentru a ne împiedica să ne mișcăm, pour nous empêcher de terminer l'œuvre. pentru a ne împiedica să încheiem lucrarea. Et nous pouvons penser que le fait de se faire baptiser, Și putem crede că botezul, que le fait d'aller à l'église, că mersul la biserică, eh bien, va résoudre tous nos problèmes. ne va rezolva toate problemele. Et je reviens d'une campagne d'évangélisation en Afrique. Și mă întorc dintr-o campanie de evangelizare în Africa, Et pendant 3 semaines, nous avons vécu quelque chose d'extraordinaire. iar timp de 3 săptămâni am trăit lucruri extraordinare. Mais suite à une partie de la présentation que nous allons voir, Însă, după o parte din prezentare pe care o vom vedea, des gens sont venus, au venit oameni la noi, des jeunes, tineri, mais également des personnes beaucoup plus âgées, dar și persoane în vârstă, en disant mais je suis baptisé spunând, sunt botezat. et je continue à avoir des visites avec ce que les Africains appellent les femmes de nuit. Și continuu să primesc vizitele a ceea ce africanii numesc femei de noapte. Et les gens se disent mais pourquoi je suis baptisé? Și oamenii spun, dar de ce sunt botezat? Le baptême ne résout rien. Botezul nu rezolvă nimic. Le baptême est une prise de position. Botezul este o atitudine publică. Et les années peuvent passer, Și pot trece ani rien ne change fără a se schimba nimic. et on peut se décourager. Și ne putem descuraja. Dieu veut que, il veut que nous puissions laisser le Saint-Esprit Dumnezeu dorește ca noi să putem lăsa Duhul Sfânt scanner notre vie să ne scaneze dans les viața profondeurs de notre être în profunzimea ființei noastre pour le laisser comme un chirurgien și să lăsăm, pentru ca asemenea unui chirurg, réparer ce qui a été détruit. să repare ceea ce a fost distrus. Et trop de gens rejoignent ou se joignent à des églises Și prea mulți oameni se alătură bisericilor en espérant un miracle.
sperând să fie martorii sau să trăiască miracole, et minuni. finalement mettent la faute sur Dieu. Iar în cele din urmă dau vina pe Dumnezeu. Et c'est pour ça que c'est important de comprendre Și de aceea este important să înțelegem que le fait de rentrer dans l'église că simpla intrare în biserică ne va pas résoudre vos problèmes. nu vă va rezolva problemele. Il n'y a pas de solution miracle, Nu există soluții miraculoase, plan humain bien sûr. bineînțeles la nivel uman. Et cette génération est une génération de fast-food télé. Iar această generație este una caracterizată de mâncarea de tip fast food și de televizor. Et cette génération eh bien, a pris l'habitude Această generație are obiceiul de penser que lorsqu'il y avait un problème, de a crede că dacă există o problemă, celui-ci devait se résoudre immédiatement. aceasta trebuie să se rezolve imediat. Problème, action, réaction. Problema, acțiune, reacție. Ça doit se résoudre tout de suite. Ar trebui să aibă loc repede. Et lorsque ce n'est pas le cas, Iar atunci când acest lucru nu se întâmplă, nous ne savons plus quoi faire. nu mai știm ce să facem. Et nous ne réalisons peut-être pas Și poate nu ne dăm seama eh bien, combien nous pouvons marcher cât putem merge par la vue văzând et non par la foi. și nu prin credință. Eh bien, peut-être E bine, poate êtes-vous déçus de votre relation avec Dieu pour certains. unii dintre voi sunteți dezamăgiți de relația voastră cu Dumnezeu. Peut-être que vous n'arrivez pas à vous connecter avec Dieu. Poate nu reușiți să intrați în legătură cu El. Peut-être que vous avez l'impression qu'il ne veut pas de vous. Poate aveți impresia că nu vrea să aibă de-a face cu voi. Ou peut-être que vous avez le sentiment que quoi que vous fassiez, Sau poate aveți sentimentul că orice ați face, vous ne serez jamais assez bien. nu veți fi niciodată destul de buni. Et vous restez seul dans votre coin. Și rămâneți singuri în colțul vostru Et à force de rejet, și din cauza respingerii, eh bien, vous avez l'impression que vous ne pourrez plus avoir le contrôle de votre vie. aveți impresia că nu mai puteți avea control asupra vieții voastre. Et on peut s'enfoncer. Și ne înfundăm. Et comme nous l'avons vu, Și așa cum am văzut, eh bien, l'ennemi est venu nous voler, dușmanul a venit să ne fure nous dérober et détruire notre vie. și să ne distrugă viața. Il est temps maintenant El așteaptă acum. de récupérer ce que le diable nous a volé. Dumnezeu așteaptă acum ca să recupereze ceea ce diavolul ne-a furat. Il est temps maintenant El așteaptă acum d'arrêter să oprească et de laisser l'ennemi continuer à nous voler et nous détruire. și să nu mai lase inamicul să continue să fure și să ne distrugă. Dieu ne joue pas à des jeux, Dumnezeu nu joacă jocuri, mais le jeu de Satan, însă jocul lui Satana eh bien, c'est celui qui a le plus de conversion gagne. este că cel care C'est celui qui a le plus de conversion et celui qui gagne la bataille. este mai convingător câștigă bătălia. Et comme dans une gigantesque eh bien, bataille d'échecs, Că cel care are mai mulți adepți câștigă bătălia, iar într-un joc de șah, Satan cherche à obtenir le plus d'échecs qu'il peut, Satana încearcă să obțină cât mai multe piese, même s'il sait qu'il a déjà perdu la bataille, chiar dacă știe că deja a pierdut bătălia, parce qu'il sait qu'il va tomber. pentru că știe că va cădea. Mais il ne veut pas tomber tout seul, Însă nu vrea să fie singurul et care il veut que va vous, cădea, chacun individuellement, ci vrea ca fiecare dintre voi vous soyez le pion avec lequel il va tomber. să fiți pionul alături de care va cădea și va cădea el. Le son. Comme le jeu auquel on jouait quand on était gamin. Vous avez tué ces gens! Celui ou celle qui sortira vainqueur des 6 jeux remportera une énorme somme d'argent. C'est une série qui a été l'une des plus vues au monde. Este unul dintre cele mai urmărite seriale din lume, Squid Game. Jocul Calamarului. Je ne vous recommande pas de la regarder. Nu vă recomand să-l urmăriți. Je ne l'ai pas vu, j'ai vu que la bande-annonce. Nu l-am văzut, am văzut doar trailerul Et ça suffit largement. și a fost suficient. Mais c'est intéressant de voir eh bien, que c'est exactement ce que Satan veut faire.
Însă este interesant de văzut faptul că este exact ceea ce Satana dorește să facă. Un jeu dans lequel il cherche à éliminer le plus de monde possible. Un joc în cadrul căruia dorește să caută să elimine cât mai multă lume. Un jeu à mort, Un joc al cărui sfârșit este moartea, où il n'y a aucune pitié. în care nu există milă. Et nous pouvons voir que, eh bien, plusieurs mensonges ont pu être semés dans notre vie. Și vedem că în viețile noastre au fost introduse mai multe minciuni. Et nous sommes la conséquence de ces mensonges. Și suntem consecința acestor Ce minciuni. premier mensonge qui a été donné à Ève dans le jardin, Prima minciună care i-a fost pusă Evei în grădina Edenului, ce mensonge qui s'est intensifié de génération en génération. această minciună care s-a intensificat de la o generație la alta. Ensuite, un autre mensonge, Apoi o altă minciună, parce que nos parents également, pentru că și părinții noștri eh bien, sont le fruit de ce mensonge sunt rodul acestei et minciuni ont pu être manipulés aussi par l'ennemi, și au putut fi de asemenea manipulați de n'ayant pas les bases dușmani. forcément pour bien nous éduquer, Uh, n'ayant pas forcément les bonnes bases pour une nu, bonne nu au éducation. avut neapărat baze solide pentru o educație bună pe Et care să ne ils, ofere. et ils ont reproduit des schémas d'éducation de génération en génération, Au reprodus din generație în generație aceleași metode educaționale. mais également un troisième type de mensonge Însă există și un al treilea tip de minciună, que nous avons nous-mêmes pu être, dont nous avons pu être victimes căreia i-am putut fi victime chiar noi, par les expériences de notre vie, în cadrul experiențelor pe care le-am trăit, par des blessures, din cauza rănilor, comme le rejet, l'abus sexuel, a respingerii, a abuzului sexual, l'abus a émotionnel, abuzului emoțional, l'abus physique. a abuzului fizic. Tous ces dommages Toate aceste lucruri care ne-au deteriorat, ont forgé, ont formé notre personnalité ne-au format personalitatea et peuvent nous laisser des fois dans un état où, eh bien, nous pensons qu'il n'y a plus de solution. iar uneori ne pot lăsa într-o stare în care credem că nu mai există nicio soluție. So trauma fundamentally means a disconnection from self. Trauma este Why do we get consecința disconnected? deconectării de sine. Because De it's ce too să ne painful to be deconectăm? ourselves. Pentru că That e prea then rău să fim noi înșine. becomes a lifelong dynamic. I no longer know Devine how o to deal with dinamică de emotions. viață și nu mai știm cum să ne gestionăm It means that in emoțiile. relationships, when I feel a bit hurt, I immediately withdraw, Atunci când so am I o don't have to relație în care feel mă those simt emotions puțin that I don't rău, know prefer what să to do. mă retrag astfel încât So there's a aceste emoții să nu aibă efect asupra It mea. also means that Astfel when I have gut este o feelings, I don't deconexiune follow them. și înseamnă și că atunci când am create sentimente nu situations acționez of pe risk baza for lor, myself. pentru că îmi creez, Trauma also ar apărea affects our situații de brain risc. development. Certain Iar key acest brain lucru circuits influențează și dezvoltarea have to do with creierului how we react and și modul în respond care and regulate reacționăm ourselves, și how we handle răspundem stress, how we sau modul în care interact gestionăm with other people, how stresul much și empathy and interacționăm insight cu that we oamenii, have, how much compassion we have. empatia pe care o avem, These functions of compasiunea, the midfrontal cortex are sunt limited and funcțiuni constricted by trauma because ale we now know cortexului that the brain frontal develops in interaction with the environment. So the care brains ne of traumatized children ajută sau don't ne-ar look fi like the ajutat brains să of interacționăm cu non-traumatized. mediul. You can take it. I've had enough of your crap. You're gonna start acting like a young man instead of a toddler. As a matter of fact, her ass is on punishment right now, and she ain't even gonna go the fuck back out. M-am săturat de prostiile tale, ar trebui să nu te mai comporți ca un copil, ci ca un bărbat. E singura modalitate prin care te voi face să înveți sau să înțelegi. During your first 18 years of În timpul primilor 18 ani din viață, dacă un părinte sau un alt adult din cămin v-a înjurat, v-a insultat sau v-a umilit, faceți un pas în față. Dacă un părinte sau un alt adult din cămin v-a împins, v-a lovit, a aruncat lucruri la voi, spre voi, în voi, după voi, faceți un pas în față. Dacă un părinte sau un alt adult din cămin v-a lovit des atât de tare încât ați rămas cu urme sau vânătăi, faceți un pas în față. Dacă aveți adesea impresia că în familia voastră nu vă iubește nimeni, faceți un pas în față.
So on peut voir à travers ces exemples Vedem prin intermediul acestui exemplu de ces prisonniers al acestor deținuți tous ces traumatismes toate aceste traumatisme qui ont fait traume qu'ils ne pensaient qu'il n'y avait plus aucun espoir. care îi determină să creadă că nu mai există La speranță. violence et le désespoir ont pris le dessus. Iar violența și disperarea au preluat controlul Et ils se sont retrouvés en prison. și au sfârșit în închisoare. Et c'est au cours des années de formation qui commencent dans l'utérus Și în cadrul anilor de formare care încep în uter, que Satan va essayer Satana va încerca de piquer les enfants avec son venin. să înfigă veninul său în copii Et les paralyser sur un plan émotionnel à vie, și să îi paralizeze pe viață în plan emoțional, en les faisant souffrir, făcându-i să sufere, que ce soit d'abus émotionnels indiferent dacă este vorba despre fizic abuz emoțional, abuz fizic ou sexuels. sau sexual. Et tout cela crée des sentiments de rejet chez l'enfant. Iar toate aceste lucruri creează sentimentul copiilor le creează sentimentul că au fost Et une fois implanté dans le cœur et une fois implanté dans le cerveau de l'enfant, iar odată pus în mintea copilului sentimentul că au fost respinși, c'est comme si Satan restait là, les bras croisés, e ca și cum Satana ar sta acolo cu brațele încrucișate, en disant c'est bon, j'ai mis mon venin, spunând, e bine, mi-am lăsat veninul je n'ai plus rien à faire. și nu mai e nevoie să fac nimic. Et c'est ce qui se passe souvent. Iar acest lucru se întâmplă adesea. Et il peut dire, voilà, je n'ai plus qu'à le regarder s'autodétruire. Și el poate spune, nu mai am nimic de făcut decât să-l privesc cum se autodistruge. Et ce témoignage d'une jeune fille Iar această mărturie a unei tinere est intéressant. este interesantă. Elle déclare, j'ai toujours désiré avoir une relation avec Dieu. Spune, mi-am dorit întotdeauna să am o relație cu Dumnezeu Et je continue d'essayer. și continuu să încerc. Je lis ma Bible, Îmi citesc Biblia, mais je n'en retire rien. însă nu rețin, nu iau nimic. Je prie, Mă rog, mais j'ai l'impression que ce sont des mots vides que je hurle dans le vent. însă am impresia că sunt cuvinte goale pe care le urlu în vânt. Comment se fait-il que tout le monde puisse trouver Dieu Oare de ce toată lumea îl poate găsi pe Dumnezeu, et que je n'y arrive pas? iar eu nu reușesc? J'ai finalement décidé que cela devait venir de moi. Am decis în cele din urmă că acest lucru trebuie să vină din interiorul meu. J'ai dû faire quelque chose qui m'a éloigné de Dieu pour toujours. M-am gândit că ar trebui să fie vina mea. Am făcut probabil ceva care m-a îndepărtat de Dumnezeu pentru totdeauna. C'est ce mensonge que Satan veut mettre en nous. Aceasta este minciuna pe care Satana vrea să o pună în noi. Nous faisant croire que ce problème vient de nous. Să ne facă să credem că problema este în interiorul nostru. Alors, j'aimerais demander à deux personnes Aș vrea să rog două persoane, si, si deux personnes peuvent s'avancer. dacă două persoane ar putea să vină în față. Merci. Ok, est-ce que vous pouvez vous mettre ici, que tout le monde vous voit? Puteți sta aici să vă vadă toată lumea? Ok. Est-ce que vous pouvez maintenant fermer les yeux? Puteți închide ochii? Ok, fermez les yeux et mettez vos mains. Ok. Închideți ochii Mettez vos și mains întindeți mâna. comme ça. Ok. Mâinile, Les deux, una les lângă deux. alta. Ok, merci. Fermez bien les yeux. Țineți ochii bine închiși. Ok, ouvrez les yeux. Puteți deschide ochii. Bon, vous êtes habitués. Sunteți obișnuite, nu? En France, În en fonction des Franța, personnes, les réactions sont différentes. reacțiile sunt diferite. Mais pourquoi cette image? Pouvez vous asseoir, merci. Puteți să vă așezați, mulțumesc. Bon, vous êtes prêts à vivre dans la jungle de l'Amazonie? Pourquoi cette image? Parce que c'est ce que veut faire Satan avec nous. De ce am folosit această imagine? Pentru că este ceea ce vrea să facă Satana cu noi. Faire que cette araignée, Să facă astfel încât acest ça soit paianjen un petit peu comme si c'était Dieu.
să ne pară ca și cum ar fi Dumnezeu. Que nous soyons terrorisés à la vue de voir une araignée. Și așa cum suntem terorizați, speriați de atunci când vedem un păianjen, Que cela bloque nos émotions. iar acest lucru ne blochează Que emoțiile, cela bloque notre capacité d'aller de l'avant. el dorește același lucru, să ne fie blocate emoțiile și abilitatea de a înainta. Et c'est ce que eh bien, Satan veut faire dans nos vies. Este ceea ce dorește Satana să facă în viețile noastre. Tisser sa toile d'araignée tout autour de nous. Și pune păianjeni în jurul nostru, peste Et- tot în jurul nostru. Et Satan est comme une veuve noire, une grosse araignée. Și Satana este asemenea unei văduve negre, Et il va tisser sa toile dans des endroits sombres, dans des endroits cachés de notre vie. își țese pânza în locurile ascunse ale vieții noastre, Et lorsqu'un insecte va toucher cette toile, iar atunci când o insectă se atinge de acea pânză, eh bien, immédiatement, il va être pris dans ses pièges. va fi prinsă în această capcană. Et une fois dans cette toile, Iar odată prins în pânză, eh bien, le but, c'est forcément d'essayer de se libérer. scopul este să încercăm să ne eliberăm. Mais plus on va essayer de se libérer, Însă cu cât încerci mai mult să te et eliberezi, plus la toile va nous enrouler. cu atât mai mult te strânge sau te înconjoară Et această cette pânză. araignée arrive de nulle part et nous injecte son venin. Iar acest păianjen apare pe neașteptate și ne injectează veninul său, Et ce venin crée la paralysie. care paralizează. Et peu à peu, la vie de l'insecte eh bien, va s'éteindre lentement. Iar viața insectei se va stinge încet, încet. Et nous devons réaliser que l'ennemi s'est introduit dans nos vies Iar noi trebuie să ne dăm seama că inamicul s-a infiltrat în viețile noastre, dans nos foyers, în căminul dans nostru, nos activités, în activitățile dans nos noastre, loisirs. în modul în care ne petrecem tous les timpul domaines. liber, în toate domeniile. Et cette peur, eh bien, nous emprisonne. Iar această teamă ne paralizează. Et souvent peut empêcher de faire le travail, Iar adesea ne poate împiedica să facem ce lucrarea, travail qui est d'affronter la réalité ne poate împiedica să înfruntăm et de realitatea nettoyer une bonne fois pour toutes notre passé. și să facem curat în trecutul nostru odată pentru totdeauna. Et donc Satan a pu s'introduire dans notre cerveau, Deci Satana a putut să se infiltreze în creierul nostru, dans nos émotions, în emoțiile dans noastre, notre histoire, în trecutul nostru, dans notre cœur. în sufletul nostru. Et à la longue, Iar pe termen lung nous avons vu que nous sommes en guerre. am observat că suntem în luptă, în Eh bien, ce conflict. sont toutes ces cicatrices. Iar acestea sunt cicatrici. Ces cicatrices de ces flèches qu'il a plantées dans notre cœur. Sunt cicatricile acelui cărnii pe care a pus-o în sufletele noastre, Qui peuvent nous peser et nous faire mal. care ne pot răni și ne pot răni. Et souvent, nous pensons eh bien, qu'un simple pansement Iar adesea ne gândim că un simplu gând va permettre de guérir. ne va permite să ne vindecăm. Et il nous faut comprendre que nous avons besoin de cicatriser toutes ces plaies. Însă trebuie să înțelegem că avem nevoie să lăsăm ca toate aceste răni să se cicatrizeze. Une expérience a été faite S-a realizat un experiment où on a soumis des chiens à des chocs électriques dans les années 70. în anii 1970, câinii au fost supuși șocurilor electrice. Alors je vais faire très court, mais à un moment donné, une catégorie de chiens O voi prezenta pe scurt, însă în acel moment un anumit tip de câini, o categorie de câini, qui n'avaient pas possibilité d'échapper au choc électrique, care nu putea să scape de șocul electric, lorsque eh bien, on leur donnait la possibilité, atunci când le-au dat ocazia en recevant ces chocs, să primească șocul d'échapper, de sauter de l'autre côté, sau să sară de cealaltă parte, ils étaient résignés. s-au resemnat. Ils ne bougeaient plus. Nu s-au mai mișcat. Ils étaient paralysés. Erau paralizați. Et c'est ce concept que l'on appelle aujourd'hui Și acesta este conceptul pe care îl numim astăzi l'impuissance apprise. neputința învățată. Et c'est ce même principe que l'on Și fait este- pour les éléphants, Este același principiu pe care îl găsim și în cazul elefantului, où on leur apprend tout petit pe care îl învățăm încă de când este mic, eh bien que si on les attache à une chaîne, că dacă îl legăm, ça sert à rien de se battre. nu are rost să se zbată.
ils ne pourront jamais casser cette chaîne. pentru că nu va putea rupe niciodată acel lanț. Et lorsqu'ils grandissent, Iar atunci când crește alors qu'ils ont la possibilité de se libérer, și ar putea să se elibereze, ils ont appris en eux-mêmes a învățat deja ce principe d'impuissance. acest principiu al neputinței. Et c'est ce principe-là Și acest principiu que Satan veut mettre dans notre esprit. este cel pe care Satana dorește să-l implanteze în mintea noastră. Comme quoi il n'y a plus besoin de se battre. Că nu mai este nevoie să ne luptăm. À quoi ça sert de se battre puisque nous allons perdre de toute façon? Nu are rost să ne luptăm pentru că oricum vom pierde. Trauma is an overwhelming threat that you don't know how to deal with. So trauma is not the bad things that happen to you, Traumatismul nu este but lucrul what rău happens inside you as a care vi se result of întâmplă, what ci happens. ceea ce se întâmplă în interiorul vostru în urma traumei, nu a traumatismului. Et donc c'est ce traumatisme que Satan veut imprimer en nous. Traumatismul este ceea ce Satana vrea să imprime în noi, în Et interiorul de nostru, dérober notre identité. și să ne fure identitatea. Et comme la Bible déclare, Și așa cum spune Biblia, que nous puissions être pris dans le filet de l'oiseleur. putem fi prinși în Dans le filet de l'oiseleur. L'oiseleur, de celui qui prend les oiseaux, qui capture les oiseaux. Putem fi prinși în pânza vânătorului. Et donc Satan veut nous prendre dans ses filets. Nu mai știu. Braconierului, mulțumesc. Iar Satana vrea să ne prindă în această pânză. Et il peut arriver Și se poate întâmpla que nous nous apercevions să avem impresia que l'ennemi a gagné la bataille că inamicul a câștigat lupta, avant même que nous ayons compris ce qui se passe. chiar înainte de a ne da seama ce se întâmplă. Et en un rien de temps, nous pouvons devenir ces victimes. Iar apoi putem deveni victime. Mais heureusement, lorsque le Seigneur nous secourt, Însă, din fericire, Dumnezeu ne apără, contrairement à Satan, cela ne coûte rien. iar acest lucru nu ne costă nimic. Dieu nous montre Dumnezeu ne arată que contrairement à l'emprise de Satan qui veut nous détruire, că Satana este cel care dorește să ne distrugă, que Satan veut réellement nous emprisonner, și să ne închidă, Dieu nous montre qu'il est Însă- capable de nous faire sortir de toutes les prisons. însă Dumnezeu ne arată că El poate să ne scoată din orice închisoare. Et donc, nous voyons également tout un arsenal qu'il va développer, que le diable va développer. Și vedem un arsenal întreg pe care diavolul îl va dezvolta. Toutes sortes de techniques. Tot felul de Et tehnici comme l'a dit Alex juste avant, și, așa cum spunea Alex mai devreme, mettre un doigt dans quelque chose qui va faire que l'ennemi va prendre possession de nos vies. dacă ne atingem de un anumit lucru, dușmanul ne va ocupa întreaga viață. Que ce soit la musique, Indiferent dacă este muzică, l'argent ou le sexe, dacă sunt bani și les sex, drogues, l'hypnose ou le yoga, droguri, hipnoză sau yoga, ou la magie, sau magia, l'arsenal est très vaste. vrăjitoria, arsenalul lui Satana este foarte amplu. Et plus nous ressentons un vide en nous, Și cu cât simțim mai mult un vid în interiorul nostru, plus nous avons besoin de combler ce vide. cu atât mai mult avem nevoie să umplem acest vid. Et comme le dit le dicton, la nature a horreur du vide. Și cum spune dictonul, natura este înspăimântată de vid. Et donc nous avons besoin de remplir ce vide par la présence de Dieu. Așa că avem nevoie să umplem acest gol cu prezența lui Dumnezeu. Et c'est vrai que nous pouvons avoir recours à l'arsenal de Satan Și este adevărat că este posibil să fi recurs la arsenalul lui Satana, parce que, dans le cœur de l'homme, il y a cette recherche et cette soif d'avoir le bonheur. pentru că în sufletul omului există această căutare și această sete după fericire. Ça peut être par curiosité. Poate am făcut-o din curiozitate. Ça peut être, parce que nous ressentons le besoin d'aide Poate simțim nevoia de ajutor pour connaître son avenir. sau să ne cunoaștem viitorul. Mais c'est vrai que des dépendances peuvent résulter de tout cela. Însă este adevărat că toate aceste lucruri pot avea consecințe
pot avea adicțiile ca consecințe. Et des troubles peuvent résulter de tout cela. Și putem avea probleme sau tulburări în urma acestor practici. Comme la dépression Tulburări precum depresia et d'autres troubles qui sont décrits ici. și alte probleme menționate aici. Et la Bible nous montre Iar Biblia ne arată que nos choix, că alegerea nos noastră, conséquences, consecințele, eh bien, peuvent avoir des répercussions jusqu'à la 3e et la 4e génération. deciziile noastre pot avea consecințe până la a treia și a patra generație. C'est ce que nous lisons dans Nombre 14, 17 et 18. Este ceea ce citim în Numeri 14 cu 17 și Et nous 18. retrouvons ce concept plusieurs fois dans la Bible. Și găsim acest concept de mai multe ori în Biblie. Cette opposition Această opoziție entre Dieu qui bénit sur 1000 générations între Dumnezeu care binecuvintează până la al miilea neam et nos actes, nos conséquences de nos actes qui, eh bien, ont une répercussion sur 3 ou 4 générations. și consecințele faptelor noastre care ajung până la al treilea și al patrulea neam. Ainsi donc, si on applique ça de manière pratique, Astfel, dacă am analizat practic, ici c'est vous, aici sunteți voi, c'est moi, sunt eu, vous avez vos parents, îi avem pe părinți, vos grands-parents, bunici vos arrière-grands-parents. și străbunici. Ainsi donc, sur 3 générations, Acestea sunt 3 generații, eh bien, nous sommes la résultante, iar noi suntem rezultatul eh bien, de 14 personnes déjà. a 14 persoane deja. Donc, les choix de ces personnes Alegerile acestor persoane peuvent nous influencer. ne pot influența. Donc, il est important de comprendre Astfel este important să que, înțelegem quels que soient les choix qu'ont fait ces personnes, că oricare ar fi fost alegerile, deciziile luate de aceste persoane, si nous prenons position pour Dieu, dacă noi luăm poziție de partea lui Dumnezeu, si nous demandons à Dieu d'effacer par son sang dacă îl rugăm pe Dumnezeu să șteargă prin sângele tous les său liens qui ont pu être créés toate legăturile care au fost create avant nous, înaintea noastră, Dieu peut effacer tout cela. Dumnezeu poate să șteargă toate aceste lucruri. Mais il est important de comprendre cette loi Însă este important să înțelegem această pour lege. que, quel que soit ce qu'ont fait nos ancêtres, Pentru că orice au făcut strămoșii noștri, l'ennemi n'ait plus aucun droit dans nos vies. dușmanul nu mai are niciun drept asupra vieții noastre. De la même façon que quels que soient nos choix, ce que nous avons fait, nous, personnellement, Tot astfel, oricare au fost alegerile noastre, orice am fi făcut noi, puissent être effacés par le sang de Jésus. poate fi șters prin sângele lui Isus. Et nous avons vu que Satan est comme un voleur. Și am văzut că Satana este asemenea unui hoț. Et peut-être que derrière ce masque, Și poate că în spatele acestei măști eh bien, a pu se cacher un parent, se poate ascunde un părinte, a pu se cacher un membre de la famille, se poate ascunde un membru al familiei, un aïeul, un bunic sau un strămoș, mais ça peut être aussi un voisin însă poate fi și un vecin ou un inconnu. sau un necunoscut. Quelqu'un qui a pu abuser de notre vie, Cineva care ar fi abuzat de noi de-a lungul vieții quelqu'un noastre. qui a pu voler notre intimité, Cineva care ne-a putut fura intimitatea. peu importe. Nu este important. Et donc, Astfel, nous pouvons être prostrés dans ce sentiment d'impuissance. putem fi blocați în acest sentiment al neputinței. Nous pouvons rester bloqués Putem rămâne blocați et ressasser sans cesse ce qui nous est arrivé. și să reanalizăm fără încetare ceea ce ni s-a întâmplat. N'arrivant pas à effacer ces souvenirs. Nu putem să ștergem aceste amintiri. Et heureusement, Dar, din fericire, nous voyons comment l'Évangile est capable de nous libérer. vedem cum Evanghelia ne poate elibera. Nous voyons eh bien, comment, aussi en tant que chrétiens, Vedem cum, în calitate de creștini, ce principe d'impuissance peut être encore le nôtre. acest principiu al neputinței poate fi și al nostru. Parce que nous pouvons penser, Pentru că putem crede, nous pouvons croire en Dieu, că putem crede în Dumnezeu mais ne pas vraiment le connaître. fără a-L cunoaște cu adevărat. Nous pouvons croire en Dieu, Putem crede în Dumnezeu, mais avoir honte de notre passé. dar
ne este rușine de trecutul nostru. Nous pouvons croire en Dieu, Putem crede în Dumnezeu, mais ne pas avoir l'assurance de son amour. fără să avem siguranța dragostei sale. Nous pouvons croire en Dieu, Putem crede în Dumnezeu, mais ne pas croire dans la puissance de la prière. fără să credem în puterea rugăciunii. Nous pouvons croire en Dieu, Putem crede în mais ne Dumnezeu, pas croire qu'il est juste. fără să credem că El e drept. Nous pouvons croire en Dieu Putem crede în et Dumnezeu, penser que nous ne changerons jamais. crezând și să credem că nu ne vom schimba niciodată. Nous pouvons croire en Dieu, Putem să credem în Dumnezeu mais continuer à nous inquiéter. și să ne îngrijorăm în continuare. Nous pouvons croire en Dieu Putem crede în Dumnezeu et chercher le bonheur à tout prix. și să căutăm fericirea cu orice preț. Nous pouvons croire en Dieu Putem crede în Dumnezeu et finalement nous fier et nous confier beaucoup plus dans l'argent qu'en lui. și să avem mai multă încredere în bani decât în El. Et nous pouvons croire en Dieu Putem să credem în Dumnezeu et ne pas parler de notre foi. și să nu vorbim despre credința noastră. Ainsi donc, à travers toutes ces cicatrices Astfel, prin intermediul tuturor acestor cicatrici que l'ennemi a pu faire dans notre vie, pe care dușmanul poate le-a făcut în viețile noastre, eh bien, son but, ei bine, scopul lui c'est de couper le signal GPS. este să întrerupă semnalul GPS, Ce signal GPS qui veut nous amener vers la Canaan céleste. acest semnal care ne ajută să ne îndreptăm spre Canaanul Ceresc. Il veut couper tout signal que nous pourrions avoir avec Dieu El vrea să întrerupă orice legătură pe care o putem avea cu Dumnezeu et faire que nous soyons perdus au milieu de nulle part. și să facă să fim pierduți în mijlocul celor asemenea nouă. Ainsi donc, Astfel, à travers eh bien, cet exemple, prin intermediul acestui exemplu, Dieu cherche quelque chose. Dumnezeu caută ceva, Et ce que Dieu cherche, iar ceea ce Dumnezeu caută il va le faire dans la génération qui va être le plus abîmée. va face prin intermediul generației care este cea mai distrusă, cea mai murdară. Il va le faire dans une génération O va face într-o generație qui a tellement de cicatrices care are atât de multe cicatrici, que personne, încât nimeni, que aucun général humain nicio ființă umană, n'engagerait une telle armée. niciun general omenesc nu ar reuni o astfel de armată. Aucun général humain ne parierait sur cette armée. Niciun general nu ar paria pe această armată. Et pourtant, Dieu le fait. Însă Dumnezeu o face. Dieu compte sur chacun d'entre vous. Dumnezeu se bazează pe fiecare dintre voi, Quelles que soient les cicatrices que vous avez pu recevoir, oricare ar fi cicatricile pe care le aveți în acest moment, quel que soit votre passé, indiferent care este trecutul vostru, parce que Dieu a promis pentru că Dumnezeu a promis que ces blessures, că aceste cicatrici, aceste răni, c'est lui-même qui allait les recicatriser. că chiar El va vindeca aceste răni. Dieu a promis Dumnezeu a promis qu'il nous donnerait de l'avenir et de l'espérance. că ne va da un viitor și o speranță, Et la parole de Dieu ne ment pas. iar cuvântul lui Dumnezeu nu minte. Parce que Dieu nous dit que cette parole Pentru că Dumnezeu ne spune că ne acest revient cuvânt jamais à lui sans effet. nu se întoarce niciodată la El fără roade. Cette parole qui est capable de briser toutes les résistances qui sont en nous. Acest cuvânt care este capabil să vindece toate rănile din interiorul nostru. Cette parole qui nous donne une prophétie. Acest cuvânt care ne oferă o profeție, Cette prophétie qui est vraiment tellement magnifique. o profeție atât de minunată, Cette prophétie où Dieu donne eh bien, à Ézéchiel, son serviteur, o profeție prin care Dumnezeu îi dă lui Ezechiel, servul lui, la certitude que dans la fin des temps, certitudinea că la sfârșitul timpului, dans ce peuple qui est mort, în acest popor care este mort, dans ce peuple dans lequel il n'y a plus aucune vie, în acest popor în care nu mai există viață, dans ce peuple qui est devenu un squelette, în acest popor care a devenit un schelet, Dieu nous dit que dans ce peuple, Dumnezeu ne spune că în acest popor eh bien, il va lever une armée. va ridica o armată, Parce que c'est lui-même qui va souffler son esprit sur ce peuple. pentru că El însuși va sufla Duhul Său peste poporul Său. Et de la même façon que Dieu a soufflé dans les narines eh bien, d'Adam, dans les Și narines, așa cum Dumnezeu a suflat în nările lui Adam, Dieu va souffler dans son peuple El va sufla și peste poporul pour Său, que la vie puisse de nouveau arriver.
pentru ca viața să reapară, pour que la chair puisse se former pentru a se forma carnea et que ces ossements și pentru ca osatura lui, Puisse oasele revivre. lui, să poată să reînvieze. C'est cette promesse que Dieu nous a donnée. Este promisiunea pe care ne-a dat-o Dumnezeu. Quel que soit notre passé. Oricare ar fi trecutul nostru. Et je dirais même plus, Și a spune chiar mai mult, grâce à ce passé, datorită trecutului nostru, à celui à qui on a beaucoup pardonné, a celui care a iertat mult, apprécie encore plus la grâce et l'amour de Dieu. cel căruia i s-a iertat mult, apreciază și mai mult harul lui Dumnezeu, Parce qu'il sait d'où il vient. pentru că el știe de unde vine. Il sait ce que son Sauveur a fait dans sa vie. Știe ce a făcut Salvatorul său în viața lui. Parce que de la même façon que ces cicatrices lui ont fait mal, Pentru că asemenea acestor cicatrici care Eh bien, ne-au rănit, de la même façon, cette guérison que Dieu apporte vindecarea pe care o aduce Dumnezeu s'inscrit dans son ADN, este înscrisă în ADN-ul său, s'inscrit au plus profond de sa chair. este înscrisă în profunzimea lui. Et c'est à cette libération que Dieu nous appelle. Iar aceasta este eliberarea pe care ne-a promis-o Dumnezeu. Dieu veut nous sortir de là où nous sommes. Dumnezeu vrea să ne scoată de acolo de unde suntem. Dieu veut nous libérer. Dumnezeu vrea să ne elibereze Et nous voyons combien, au travers de ce que nous avons vu, și vedem prin intermediul exemplelor de mai devreme aucune cicatrice n'est suffisamment profonde că nicio cicatrice nu este destul de profundă, atât de profundă, pour que Dieu ne puisse bien la cicatriser et la guérir totalement. nicio rană nu este atât de profundă încât Dumnezeu să nu o poată cicatriza și să nu o poată vindeca complet. Que le Seigneur bien, bénisse chacun et chacune. Fie ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare, Que nous puissions toujours garder à l'esprit. să ne Que nous puissions toujours garder à l'esprit. That we always keep in mind. să ținem întotdeauna minte Eh bien que quoi que l'ennemi essaye de nous dire à l'oreille, că ceea ce încearcă dușmanul să ne spună la ureche, comme l'a dit Alex ce matin, așa cum povestea Alex în această dimineață, à travers cette voix qui lui disait prin intermediul acestei ça ne sert à voci rien d'appeler Jésus. care îi spunea că nu-i slujește la nimic să-L cheme pe Iisus, Quand bien même nous entendrions cette voix, atunci când noi înșine auzim această voce, Dieu veut nous dire ce matin, Dumnezeu dorește să ne spună în această dimineață, si nous crions, dacă noi credem, si nous prions, dacă ne rugăm, si nous pleurons, dacă plângem, si nous demandons à Dieu dacă îi cerem lui Dumnezeu de briser tout cela să vindece toate aceste răni, par le sang de Jésus, prin sângele lui Isus, Dieu fait de nous de nouvelles créatures. Dumnezeu va face din noi ființe noi. Il me reste 15 minutes, Mai am 15 minute, alors je ne vais pas aborder la deuxième partie du cerveau brisé, nu voi aborda cea de-a doua parte, cea referitoare la creierul distrus, mais peut-être juste vous donner des pistes însă aș vrea să vă dau câteva indicații, direcții, où nous voyons que l'esprit de prophétie nous dit, Ellen White nous dit, și vedem că spiritul profetic ne spune, Ellen White ne spune, eh bien que le Créateur a imaginé les rouages vivants de la machine humaine. că Creatorul omului și-a imaginat roțile vii ale mașinii umane, ale mecanismului uman, Et que également Dieu, Ellen White dit que le seul moyen par lequel le ciel communique, c'est avec les énergies nerveuses. și Ellen White ne mai spune că singurul mijloc prin care cerul comunică este prin intermediul energiilor nervoase. Et Ellen White nous dit que le cerveau, c'est la capitale du corps. Iar Ellen White ne spune că creierul, mintea noastră este capitala corpului, punctul cel mai important al corpului. Donc le but de Satan va être d'attaquer directement ou indirectement.
Astfel, scopul lui Satana va fi acela de a ataca direct sau indirect, avec des attaques intérieures et extérieures. din interior și din exterior. Et donc, ça peut être des attaques sur tous nos systèmes, Astfel, este posibil să fie atacuri, să fie atacate toate sistemele noastre. ça peut être le système immunitaire Poate este vorba despre sistemul imunitar ou le système hormonal. sau de sistemul endocrin. Vous avez cette dame qui est journaliste française Această doamnă este o jurnalistă franceză et qui a écrit ce livre, ça s'appelle Le Grand Désordre Hormonal. care a scris această carte, Marea tulburare hormonală. Et donc, elle déclare Iar ea declară que, eh bien, aujourd'hui, il y a un dérèglement généralisé dans la nature. că astăzi există o tulburare generalizată în natură. Que ce soit les escargots, Indiferent dacă este vorba despre crustacee, femelles qui deviennent des mâles, despre melci de mare, femele care devin masculi, les coquillages, despre crustacee, les poissons, despre pești, les alligators qui aligatori, ont un micro-pénis, Care au un- les alligators mâles qui ont un micro-pénis, aligatori masculi care au un micropenis, les grenouilles qui deviennent hermaphrodites, broaștele care devin hermafrodite, les oiseaux, donc les ibis blancs qui deviennent homosexuels. păsării care devin homosexuali. Il y a un enjeu énorme au niveau mondial aujourd'hui. Există o tulburare foarte mare la nivel mondial astăzi. L'enjeu du genre n'est pas quelque chose qui vient par hasard. Este un pariu care nu este întâmplător. Mais tout cela a été mis en place par Satan. Însă toate aceste lucruri au fost planificate de Satana. Vous avez chez les hommes Observăm la bărbați une perte des spermatozoïdes, o scădere a numărului de spermatozoizi, des problèmes de malformation au niveau du pénis, malformații la nivelul penisului, le cancer de la prostate qui a été multiplié par 3 en 30 ans, numărul de cazuri de cancer de prostată care s-a triplat în 30 de ani, les femmes pareil. iar la femei lucrurile sunt asemănătoare. Les hommes deviennent des femmes et les femmes deviennent des hommes. Bărbații devin feminizați, iar femeile devin masculinizate. Et donc la conséquence, c'est que l'autisme a été multiplié par 100 en 50 ans. L'autisme. Astfel, în consecință, cazurile de autism au crescut de 100 de ori în 50 de ani Et on a une explosion des maladies dites de civilisation. și există o explozie a bolilor civilizației. Et donc les sources de tout cela, l'origine, Sursele sau originea tuturor acestor probleme, les pesticides, pesticidele, les médicaments, parce medicamentele, que les médicaments amènent une féminisation des hommes, pentru că medicamentele cauzează o feminizare a bărbaților. quand la femme prend la pilule, Atunci când femeia folosește pilula contraceptivă, la pilule est hautement cancérigène selon l'OMS. aceasta este cancerigenă conform Organizației Mondiale a Sănătății. S'il y a aujourd'hui des femmes qui sont enceintes ou qui veulent avoir des enfants, Iar dacă astăzi sunt femei care sunt însărcinate sau vor să aibă copii, quand une femme est enceinte et qu'elle prend du Doliprane, atunci când este însărcinată și ia paracetamol, il y a une féminisation des garçons. are loc o feminizare a băieților, a copiilor. Les vaccins, Vaccinul, la protéine spike, proteina spike, qui est censée rester à l'endroit de la piqûre, care ar trebui să rămână în locul înțepăturii, va se disperser dans tout le corps. este dispersată în tot corpul, Cerveau, inclusiv în creier, foie, în testicule. ficat, în testicule. Féminisation, masculinisation. Feminizare, masculinizare. Les additifs alimentaires, Aditivii les alimentari, plastiques, plasticul, les revêtements de poils antiadhésifs, învelișul învelișul de pe tigăi, ce qu'on appelle les retardateurs de flamme ou les polybromés, ceea ce numim materiale ignifuge sau compuși polibromurați, qu'on trouve dans les tissus, dans les canapés, dans les rideaux, pe care îi găsim în țesături, în canapele, în perdele, les parabènes dans les cosmétiques. parabenii din cosmetice. Alors, souvent le problème, Deci, adesea problema c'est que lorsque on est malade, este că atunci când suntem bolnavi, vous voyez ce poisson, imaginez il est malade, uitați-vă la peștele acesta și imaginați-vă că este bolnav eh bien on va se dire bon bah on va vacciner le poisson, il est malade. și spunem, ei bine, vom vaccina peștele pentru că este bolnav. Et
on ne prend même pas conscience qu'il faut peut-être juste changer l'eau du bocal. Și nu ne dăm seama că probabil este suficient să schimbăm apa din vas. Il faut peut-être juste changer son environnement, Poate este suficient să-i schimbăm mediul, peut-être changer son alimentation, poate să-i schimbăm alimentația etc., etc. și tot așa. Et donc, face à toutes ces attaques, Astfel, în fața tuturor acestor atacuri, eh bien, nous voyons que la connexion entre les cerveaux aujourd'hui pose problème. vedem că astăzi legătura cu creierul prezintă probleme. Et cela peut être un handicap aussi au niveau émotionnel. Iar acest lucru poate aduce un handicap și la nivel emoțional. C'est pour ça que si nous avons le cœur brisé, De aceea, dacă inima noastră este rănită et qu'en plus notre cerveau est brisé, și în plus și creierul nostru este afectat, eh bien, nous avons un double handicap. avem două handicapuri. C'est pour ça qu'il est important de travailler sur les deux. De aceea este important să lucrăm la amândouă. Et ce qui va permettre au cerveau de se guérir, Pentru că ceea ce va permite creierului să se vindece eh bien, c'est tous les conseils qu'en tant qu'Église adventiste nous avons, sunt sfaturi pe care noi în Biserica Adventistă le avem. Le-am afin primit de permettre que nous ayons la connexion au niveau du lobe frontal la plus forte. pentru a permite o conexiune puternică la nivelul lobului frontal, Tout ce qui nous permet de prendre des décisions, tot ceea ce ne permite să luăm decizii, cel care ne permite să luăm decizii, eh bien, cela vient des deux lobes frontaux. centrul deciziilor este lobul frontal. Et lorsque les lobes frontaux sont endommagés, Iar dacă lobul frontal este afectat, eh bien, nous avons des problèmes sur, par exemple, l'empathie, la capacité à souffrir avec les autres. avem probleme cu empatia, de exemplu, capacitatea de a suferi împreună cu cei care suferă. Des problèmes à aimer Avem et à ressentir l'amour. À aimer et à probleme ressentir l'amour. cu dragostea și afectivitatea în general. Par exemple, juste un simple élément, le café va diminuer de 33% la capacité du lobe frontal. De exemplu, consumul de cafea va diminua cu 33% capacitatea lobului frontal. Et il y a ce qu'on appelle le brain hacking. Și există ceea ce numim brain hacking. Soit vous attaquez le lobe frontal, Dacă este atacat lobul frontal, ou soit vous le contournez. este atacat lobul frontal sau este evitat lobul frontal. Et donc ce brain hacking est très intéressant, Astfel, acest brain hacking este foarte interesant, parce que c'est exactement ce à quoi nous assistons aujourd'hui au niveau mondial. pentru că este ceea ce observăm astăzi la nivel mondial. Vous faites peur aux gens, Este declanșată retombe. teama și urmează o cădere. vous faites peur, ça retombe. Urmează din nou același ciclu, teamă, cădere. Ça s'appelle la stratégie du choc. Se numește strategia șocului. Ok? Vous êtes en état de choc. Sunteți în stare de șoc. La première fois, c'est vous prenez un coup en pleine figure et ça vous fait mal. Prima dată este ca și cum ai primi un pumn în plină față și simți efectele. Vous vous remettez et vous en reprenez un autre, Vă reveniți și primiți un altul. Et vous avez donc ici, au niveau du cerveau, ce que l'on appelle l'amygdale du cerveau. Iar aici, la nivelul creierului, există ceea ce numim amigdala cerebrală. Et pourquoi je voulais en arriver là par rapport au cœur brisé? Și de ce am vrut să ajung aici Parce que în relație cu sufletul rănit? souvent, lorsque nous Sau avons des distrus, blessures dans notre vie, Pentru că adesea avem răni în viața noastră, eh bien, l'amygdale, elle sert à quoi? iar amigdala la ce ne folosește? Elle sert à gérer la mémoire émotionnelle. Ea gestionează memoria asociată emoțiilor, Tout memoria ce qui est associé afectivă. aux émotions, est géré par l'amygdale. Tot ceea ce este asociat emoțiilor este gestionat de amigdală. C'est une sorte de signal d'alarme. Este un fel de semnal de alarmă. Et donc, quand vous avez un problème, Astfel, atunci când aveți o problemă, lorsque vous faites face à un danger, atunci când vă confruntați cu un pericol, paf, l'amygdale est enclenchée amigdala se activează et elle nous met en mode survie. și ne declanșează mecanismele de supraviețuire. Et donc, l'amygdale va faire trois choses. Astfel, amigdala face 3 lucruri. Elle va lancer l'alerte, Ea trage semnalul de alarmă, elle va nous dire s'il faut fuir ne spune dacă trebuie să ou s'il fugim faut combattre. sau dacă trebuie să luptăm. Waouh. Et donc, le but, Deci scopul c'est que l'alerte est lancée, este
tragerea semnalului de alarmă et qu'on sache plus s'il faut fuir ou combattre. și nu mai știm dacă trebuie să fugim sau să luptăm. Et on est paralysé. Și suntem paralizați. Et ça, c'est le rôle de l'amygdale lorsque l'amygdale est bloquée. Acesta este rolul pe care amigdala nu-l mai îndeplinește atunci când este blocată. Et donc, par cette amygdale, on peut contourner le lobe frontal. Prin intermediul amigdalei putem deturna funcțiile sau acțiunea lobului frontal. Et en utilisant la manipulation mentale Iar utilizând manipularea mentală et en maintenant une population dans une peur terrible de mourir, și prin menținerea populației într-o stare de frică de moarte teribilă, le raisonnement est court-circuité. rațiunea este scurt-circuitată. Et lorsque les lobes frontaux eh bien, ne se sont pas entraînés à faire face à des crises, Iar atunci când lobul frontal nu este pregătit să facă față situațiilor de criză, ils ne peuvent quasiment pas lutter. abia mai poate lupta. Nous sommes face à une crise. Ne confruntăm cu o criză. Nous attendons une autre crise, n'est-ce pas? Așteptăm o altă criză, nu-i așa? Une crise finale, O criză finală, avec un enjeu qui, au milieu de cette crise, cu un pariu care, avec un enjeu qui, au milieu de cette crise, cu o miză care, în mijlocul acestei crize, va nous dire si nous allons accepter de prendre la marque de la bête ou le sceau de Dieu. ne va spune dacă acceptăm semnul fiarei sau semnul lui Dumnezeu. Mais imaginez, vous êtes balancé en plein milieu de la crise finale Însă, imaginați-vă că vă treziți în mijlocul crizei finale et que vous n'avez pas été entraîné. și că nu sunteți pregătiți, nu v-ați antrenat. Quel dégât cela peut faire. Ce mai putem face atunci? Et je crois que nous pouvons vraiment remercier le Seigneur. Și cred că trebuie să-i mulțumim lui Parce Dumnezeu que la crise que nous sommes en train de traverser pentru că această criză prin care trecem acum est une répétition pour nous entraîner este o repetiție pentru a ne pregăti à faire face à la dernière grande crise. să facem față crizei finale, Que nous puissions comprendre tous les enjeux de cette crise să putem înțelege care este miza, care sunt mizele acelei crize, parce que c'est peut-être la dernière. pentru că cel mai probabil va fi, pentru că poate va fi ultima. Est-ce qu'il serait possible Oare este posibil que nous soyons réellement très près să fim foarte pregătiți du retour de Jésus? pentru revenirea lui Isus? Mais si c'est le cas, mais si c'est le cas, Însă așa este. sans entraînement, Fără pregătire, eh bien cela va être un massacre. va fi un masacru. Dieu veut que nous puissions nous entraîner dès aujourd'hui. Dumnezeu dorește să ne putem pregăti de pe acum. Dieu veut que nous puissions comprendre toutes les interactions qu'il y a. Dumnezeu dorește să înțelegem toate interacțiunile care există. À la fois, et nous avons deux exemples dans la Bible de brain hacking. Și avem două exemple de brain hacking în Biblie. Vous avez un peuple Avem un popor qui fait face à un autre peuple. care se află în fața unui alt popor. La guerre est sur le point d'être engagée. Sunt pe punctul de a începe lupta Et puis tout d'un coup, le peuple d'en face dit « Ah ben on va envoyer notre plus vaillant soldat et nous vous demandons de faire de même. iar poporul pe care l-au în față spune, uite, vom trimite cel mai valoros soldat pe care îl avem, iar voi puteți face același lucru. » Et donc Goliath est envoyé. Și este trimis Goliat. Et les Philistins attendent. Iar filistenii așteaptă. Eh bien, quelqu'un qui est en face va venir. Așteaptă ca cineva să iasă în față. Il n'y a personne. Și nu este nimeni. Et un jeune homme Iar un tânăr arrive, ajunge ne acolo, sachant pas ce qui se passe, neștiind ce se întâmplă, mais lui, il sait însă el știe que Dieu a toujours été avec lui că Dumnezeu a fost întotdeauna cu pour el, combattre le lion et l'ours. atunci când s-a luptat cu lupul și cu ursul. Et au moment où il arrive, Iar în momentul în care ajunge, Goliath lance une seconde fois le défi. Goliat lansează această provocare pentru a doua oară. Et David n'a pas l'ombre, n'hésite absolument pas. Iar David nu ezită deloc. Non parce qu'il y va avec ses propres forces, Nu pentru că merge prin puterea sa, mais il sait déjà ce que Dieu a fait dans sa vie. însă știe ce a făcut deja Dumnezeu în viața lui. Et personne parmi le peuple ne va bouger.
și nimeni din popor nu se mișcă. Se pourrait-il que nous soyons dans la même situation? Poate ne aflăm în aceeași situație. Que nous attendions que quelque chose arrive d'en haut? Așteptăm să primim ceva de sus. Que nous attendions que, au niveau de l'Église peut-être, que les choses bougent et qu'on nous donne le signal? Așteptăm ca la nivel de biserică lucrurile să se miște și să primim un semnal. Mais dans cette histoire, Însă în această relatare, c'est par la base. C'est par la base. nu este baza Par David, pentru David, que Dieu a pu montrer pentru ca Dumnezeu să-i poată arăta qu'il était Dieu că El este Dumnezeu et que Goliath ne représentait rien. și că Goliat nu reprezenta nimic. Et David a compris parfaitement Iar David a înțeles perfect que ce n'était pas lui, că nu era el, ce n'était pas le peuple, nu era vorba despre el sau mais que despre c'était le nom de popor, Dieu qui était insulté. ci numele lui Dumnezeu era cel care fusese insultat. Et ce que le Seigneur veut nous dire aussi, Oare Dumnezeu dorește să ne spună și nouă c'est que comme du temps de David, că asemenea timpului lui David, Dieu attend qu'un peuple. așa cum s-a întâmplat în timpul lui David, Dumnezeu așteaptă un popor. Dieu attend que des jeunes Dumnezeu așteaptă tineri puissent se lever. care să se ridice, Parce que le nom de Dieu a été insulté. pentru că numele lui a fost insultat. Parce que Satan prétend. Pentru că Parce que Satan prétend. Parce que Satan déclare. Parce que. Because Satan is saying. pentru că Satana spune Eh bien, aucun jeune, aucun parmi vous că niciun tânăr, niciunul dintre voi n'est capable, nu poate eh bien, de relever le défi să accepte provocarea et d'être totalement utilisé par Dieu. și să fie utilizat în totalitate, complet de Dumnezeu. Et le deuxième exemple que nous avons dans la Bible, Iar un al doilea exemplu pe care îl avem în c'est Biblie celui où 12 espions sont envoyés. este cel al trimiterii celor 12 iscoade. 12 espions sont envoyés en pays étrangers. 12 iscoade au fost trimise într-o țară străină Ils voient tous la même chose, și toate fac același lucru. mais deux seulement Însă doar două croient cred que par la puissance de Dieu, că prin puterea lui Dumnezeu ils peuvent avoir la victoire. pot avea victoria, Parce que Dieu leur a biruința. fait la promesse que c'est lui qui combattrait. Pentru că Dumnezeu le-a promis că El este Cel care le va Ainsi oferi. donc, quel que soit votre passé, Astfel, oricare ar fi trecutul vostru, quelles que soient vos blessures, oricare ar fi rănile voastre, Dieu vous fait la promesse ce matin Dumnezeu vă promite în această că c'est dimineață că El este qui veut prendre maintenant eh bien, le contrôle de votre vie, Cel care va prelua controlul vieții voastre, en cicatrisant vos blessures, vindecându-vă rănile, en faisant que eh bien, ce passé făcând ca trecutul soit non plus une faiblesse, să nu mai fie o slăbiciune, mais une force, ci o forță, parce que cela va permettre pentru că vă va de permite faire éclater la gloire de Dieu dans la vie de chacun. va permite să facă să strălucească gloria, slava lui Dumnezeu în viața fiecăruia. Parce que cela va permettre Pentru că va permite que vous puissiez être utilisés să puteți fi folosiți comme un témoignage vivant ca o mărturie vie de ce que Dieu a fait dans votre vie. a ceea ce a făcut Dumnezeu în viețile voastre. Que Dieu vous garde. Fie ca Dumnezeu să vă protejeze Que vous puissiez toujours avoir cette perspective și dans la să, tête și să aveți întotdeauna în minte această perspectivă que Dieu a déjà donné la victoire că Dumnezeu ne-a oferit deja biruința en Jésus-Christ prin Isus Hristos et que cette victoire peut être la nôtre. și că această biruință poate fi a noastră. Amen. Amin.